Cristina, bună dimineața Bună dimineața! și bun venit tuturor. Vreau să vă prezint pe Cristina, cu care începem o colaborare. Sper să fie de lungă durată și să vă placă și sesiunile pe care le vom executa împreună. Astăzi suntem la o sesiune de investigație nouă. Tema, evident că Cristina nu o cunoaște, o va afla în stare de hipnoză. Cristina, într-un ceas bun, Să te fie. poți relaxa, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Bine. Cristina, la 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximul posibil pentru noi. 1, 2, 3. Și la 3 te conectezi cu informații legate de muntele Atos. 1, 2, 3. Ok. Ce vizualizezi. Nu vine mai multe informații. Mhm. Ah, mai multe noțiuni. De-a lungul timpului, de toate informații care au fost înscrise și muntele Atos, energiile care au fost pe el, de la zeii Olimpului, la filozofii antici, la gândirea lor, până în prezent, la grădina Maicii Domnului cu călugării. Și sunt conectată și la informații, le văd cu navele OSN care sunt pe acolo. Sunt foarte multe informații venite. Eu sunt de acum deasupra, cumva privesc ca pe hartă muntele Atos, Mhm. cu care de care fir vrei să trag. Să mergem din start pe structura internă a acestui munte, ce îl face pe dânsul deosebit, are ceva legat de așezarea lui, de internul lui, de structura lui, sau are ceva care l-au transformat în ceea ce este acum. Îmi apare că are un zăcământ de minerale și aur, ceva ce entitățile căutau și înainte să curăți locul cumva, să-l ia. Este un loc prielnic, energetic, pentru, ca un fel de antenă. Mhm. E un fel de bulă, nod, spațiu-timp, prin care poți să transmită și poți să iasă din Matrix. E un pilar a Matrixului, din care țâșnește gridul, poți să Mhm. zici. Ce fel de minereu, ce fel de strat? Ok, de la tot ce este normal, cupru, argint, zinc, minereuri obișnuite, până la aur, nu molecular, aur, pa, așa ar fi descris molecular, Mhm. aur. Dar acum văd așa fășie mai mult deschisă la culoare, argintiu,
de metal. Acest minereu, mineral, cum să-l numesc, are o denumire cunoscută. Da, vin zinc, titanium, vin mai multe, toate astea. Sunt Procentajele. elemente, componente, da? Dar însăși Um, Atâta percep ca mhm, elemente, ca elemente. Mhm, da, și îmi dă că compoziția lor um, face propice trimiterea și codarea matrixului de aici. Afectează oarecum câmpul magnetic să fie propulsată informația, combinația de minereuri. mhm. Cristina, la 3 te conectezi cu denumirea Moldovici, îmi spui dacă rezonează cu acest minereu. 1, 2, 3. Nu. Nu. Um, nu. Are o altă nuanță. Minereul ăsta îl văd mai mult în China, în Himalaya, pe acolo. Um, și are altă frecvență. Cumva, ce este aici la Atos, e mai metalic, mai informațional. Mhm. Ai și vizualizezi și o cifră de frecvență? Um, de frecvență 358. Depinde ce informații se scriu. E capabil de mai multe. Mhm. Văd și cifră decât m- în tabelul periodic 8. În, are 8, 8, 8 din tabelul periodic, da? da. Dar ca frecvență depinde um, ce vor ei să trimită și este o varietate. Este, este legat de intenția celui care o folosește, această frecvență. Da. Da, și mi-arată în prezent că este trimisă frecvența prin rugăciuni Prin acolo rugăciune. activată. Da. Poate fi pe plus, poate fi și pe minus. Da, da, poate să fie. Depinde ce faci. Da. Care este forma acestui câmp energetic sau informațional, cum să-l numim mai aproape de Energetic. Da, informație, că energia informație, practic, poate fi codificat. mhm. Ce ai întrebat? Că m-am dus să Care tot este urmăream. forma? Care este forma câmpului? Um, Știi câmpul electromagnetic a fiecăruia e ca un măr? Mhm. Iese așa, ca din chakra, din ultima chakra, așa. Păi, Tor? de aici, ca un pâlnie, Mhm. pâlnie. De aici îl văd ca o pâlnie, un cumva trimis în câmpul informațional și informat. De asta zic că e un pilon, Mhm. Observ acest pâlnie unde, unde merge, unde se ridică.
Ok, pune un spațiu. Ai deasupra pământului cumva, făcut din loc în loc că sunt mai multe pâlnii, Mhm. arcuri din astea trasate, um, și creează ca un tavan, um, care este Matrix. De când acest flux energetic este activ? 6.000 de ani. Și periodic este adaptat noilor credințe. Mhm. Dar el trebuie să fie mereu un punct în care se dă foarte multă energie și controlat. Se dă de cine? E adunat din toată lumea. Este descris ca punct al zeilor, de exemplu, când era cu Muntele Olimp. Mhm. Acum este ca grădina Maicii Domnului Maicii și Domnului, da? este, da, și Mhm. este trimis energii din întreaga lume sau din rețeaua la care sunt ei conectați a sistemului religios și este îndreptat înspre, este adunată energia. Atos și Olimp este același munte? Mi-apare că nu. Mi-apare nu, că are câteva sute de kilometri raza. Mi-apare cumva că nu. Atunci, care este legătura dintre Atos și muntele Olimp? Același rol. Același rol. Olimp este la nivel energetic sau este și în fizic? Este și în fizică Muntele Olimp. Mhm. La nivel energetic e în funcție de civilizație. Mhm. Cine sunt zeii Olimpului? Entitățile Anunnaki sunt diferite în rase Mhm. de Anunnaki. Anunnaki. Da, care Anunnaki văd aici o colecție de mai multe rase venite și împrăștiate pe glob. Reptilieni, aviari, mai multe. Ai spus despre aur, argint, s-a efectuat explorări Da, de către cine pentru prima dată? îi văd pe ei venind cu navele deasupra apei, pe lângă stânci, pe lângă munți, și-au scanat din orbită pe orbită zona și-au găsit zăcăminte. Uh, Mi-arată că nu au putut extrage ca în alte părți, ca în celelalte zone unde s-au așezat Anunnaki și au format civilizații de sclavi. Asta au văzut optim pentru formarea gridului și au renunțat la extragerea masivă și-au schimbat planurile, că au văzut potențialul. Au folosit și umane pentru extragere? În zona asta nu văd lucrul ăsta. Mhm. În zona asta văd ei cu navele lor făcând lucrul ăsta. În Trimiteau prezent, în spre... prezent,
Vezi navele lor în zonă? De desubt în pământ, prin Mhm. apă, în pământ, desubtul, da. Da. Cum a fost fondat muntele Atos ca centru monahal ortodox? Mi-arată povestea mm, Maicii Domnului. Mi-arată războiul dintre ortodox, creștinism și Mhm. cum erau, nu, cum se numește cuvântul, persecutați. Și Mhm. mi-arată cumva povestea că ar fi fost ales locul de Maica Domnului ca adăpost printr-o icoană, um, și o descoperire ca să fie cumva o poveste emoțională, să conectezi lumea de la inimă la inimă, de prin protecție și siguranță și dragoste maternă și că sunt speciali, că sunt aleși, că sunt îndrumați. Um, Povestea asta îmi vine în față spusă de ei. Cine formează acest mit? Reptilieni. Prin cine? Prin diversi lideri ai cultului, prin posesia lor, Mhm. prin manipularea conștiinței lor, prin rugăciunile lor, prin inducerea în hipnoză în masă, cu ajutorul transelor rugăciunii și prin antenele lor de modulare a energetic undelor pentru minte. Mhm. Vezi careva personaje istorice Da, cunoscute? da, îmi dă de la împăratul Constantin cu mama lui Elena până la Hitler. Mm, Mhm. Toți cei care au purtat o luptă au fost un câmp deschis pentru entități în care să inducă și să facă scenariile lor, indiferent de faptul că este o poziție anti sau pro. Este extragere de energie și aveau nevoie de război ca să se ducă mai departe credința în fiecare. Să impună credința, da? Da. Cristina, la 3 mergi, regresezi până la acele timpuri când era Constantin și maica lui Elena. 1, 2, 3. Cine sunt aceste personaje? Ce entități sunt? Um, ok, văd în spatele mamei un draco reptilian. Și prin ea au ajuns la Constantin. Um, Ea era luată direct, el era doar controlat pe urmă și până la final o ajut să nu mai fie întreg, să fie total acaparat de către tot reptilian. Dar mama este de către dracu reptilian. Mhm. Cum a putut? Care Da, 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 continuă. văd
imaginea arhonilor, ierarhilor, că ei au făcut-o, au dezvoltat-o de-a lungul timpului, atunci era o imagine mai brut a lor, pe care o luau și o înfățișau. Nu erau sub formă de îngerași frumoși, drăguți cu aripioare, erau sub formă de ceva foarte impunător. Le era o imagine mai convenabilă, dracu reptilienilor. Ah. Inspirau teamă din cauza că e ceva dumnezeiesc, din cauza că e cine sunteți voi, te supunea instant, numai prin holograma pe care și-o puneau, ca arhoni, ierarhi. Ce cauză pe muntele Atos să nu se permite femeilor de a avea acces? Ok. Din cauza că e forța creatoare și ar spulbera tot Matrix-ul, ar Mhm. informa Matrix-ul cu forță creatoare egalitate și ar echilibra locul. Cine a impus acest Tot reptilienii cu dracu reptilienii este un sistem pe care ei l-au cu Yahweh, practic. mhm. E un sistem pe care l-au pus la punct uh, prin bărbați, prin persecuția femeilor și dus mai departe. Este în folosul lor să fie un sistem condus de bărbați și ușor de manevrat, structural, orientat înspre război, orientat înspre acțiune dramatică, ca să zic așa, nu spre interior, și este impus prin entități în posesie a împăraților și a liderilor. Au fost cumva niște incidente din câte văd aici, în care au făcut în adins să trimită femei pe munte și ca să creeze vâlvă, să creeze motiv să fie ele date afară. Cristina, ce obiecte, ce manuscrise sunt pe acest munte? Ce obiecte cu o valoare înaltă este în acest munte și se păstrează în mănăstirile care sunt pe el? Ok, mă legat de mai multe. Pe Mai numărele. trei cumva ce au venit care au corespuns criteriilor de căutare. Uh, Mi-au venit prima oară și mi-au venit din prima oară de când mi-ai spus să mă conectez la Muntele Athos, de chivotul legământului, care s-ar zice că mai este în altă parte, dar îl văd aici. Uh, Este în Mai văd fizic sau este în energetic? fizic. E fizic. Ei, este o mașinărie făcută de extraterestri, de entități. Așa, mai venit informații de la manuscrisele tip tablițe lăsate de perioada celor din Atlantida și a civilizațiilor precedente în acest loc, fiindcă și ei foloseau locul ăsta drept un loc prielnic și altor civilizații care au făcut, s-au folosit locul ăsta.
Și sunt tăbliții asemănătoare celor de smarald. Și mai văd obiecte cum ar fi importante pentru omenire considerate de ei, drept icoane făcătoare de minuni, dar de fapt sunt niște obiecte, icoane informate, să emane un fel de um, raze chimice, un fel de, ca să fie percepută drept sfântă, drept radiantă, să creezi minuni, e din aur cu aurul lor informat. Aur atomic. Da, e introdus ca să aibă efectul de miraculos. Totuși, care este efectul aurului atomic asupra fizicului uman? Uh, Pe parte îmi dă benefic, care un fel de conductor de informație ar prelungi viața. Depinde cumva la ce vrei să fii folosit. Poate să fie folosit benefic. Are careva influență asupra mentalului, emoționalului? Um, are un efect că te deschide. Acum este informat în cazul icoanelor. Mhm. Dar, na, conductor te deschide, Blochează analiza? Ești dispus să fii programat? dacă ești informat de către ei, da. De către cineva, da. Atunci, da, te duce pe alt drum față de mm, general, nu te lasă să vezi, ești indus, da. Adică dacă văd în cazul de față, cei care se roagă și pun așa capul pe icoană și mâna, se încarcă cu informația dată de Se programează. așa. Au toate icoanele această proprietate? Sau doar acele care sunt cu aur atomic prelucrate? Toate sunt programate prin simbol, prin alte metode. Mhm. Cele miraculoase sunt puse strategic cu aur, dar în principiu toate sunt programate prin simbol, numerologie și uh, energie. Da. Petrele care sunt folosite scumpe au și ele careva proprietăți Foarte, foarte. sau sunt niște hard discuri pentru programe, așa numite, da? Da, sunt folosite ca hard disk, programare, dar bineînțeles din cauza că au proprietățile necesare să fie scrise. Mhm, Da. Sunt în biserici pe jos folosite de tot felul de lapis lazuli, mhm, mhm. de lucruri. Sau pe icoane, într-adevăr, văd și smarald, văd mai multe pietre prețioase și cristale. Să ne întoarcem la chivotul legământului. Care este menirea lui? Pentru ce a fost confecționat? Ok. Mă trimite la altă perioadă, nu pe munte, bineînțeles. Mă trimite pe timpul lui Solomon, în timp în care entitățile încă mergeau alături de oameni
erau printre ele și printre cei royali, cumva, cei de la Era un conducere. fizic Da, era un fizic, bineînțeles, nu perceput de toată lumea, dar da, se poate spune că erau fizic. Era un fizic adevărat sau era un astral? Fizic, din cauza că planeta avea o altă vibrație Mhm, și era fizic. Nu erau percepuți de ceilalți din cauza că au abilitatea asta de a induce să nu fie văzuți. mhm. Doar prin inducere, nu era astralul Da, nu era făcută trecerea. condensat. Condensat. Fizicul era un pic Ai reset, mai, notă dens. nu atât de dens, da. Da, poți continua cu menirea chivotului legământului. Ok, și mi arată, pământul era, spațiul aerian era folosit adesea de către entități cu navele lor și văd chivotul ca fiind uh, într-adevăr ceva, o unealtă a lor radioactivă. L-a pus pe Solomon să o păzească, să fie în grija lui, ca un fel de legământ că este în uniune cu entitățile, că le poate gestiona. I-a dat și inelul ăla cu Mhm, simbolul și toate sigiliile lui pe care le desenea prin cartea lui care le-a transmis. Dar îl văd ca pe ceva ce nu a folosit el. Pur și simplu trebuia să pună un paznic. care era substanța de bază a acestui chivot? Sau care este? Ai spus că este radioactiv? Da, tot asta îmi vine, că e radioactiv, că nu e de pe pământul ăsta Mhm. și e radioactiv. E ceva ce aș descrie eu ca titanium, ca titanium și cu aur. Dar nu pot să descriu, nu știu să descriu. Primești la 3 o cifră din tabelul periodic. 1, 2, 3. Care este cifra? 83, 23 și câteva mici elemente din 1, 5, 8, lucruri care nu s-au descoperit încă, 126, ceva cum Are cineva acces la el în prezent? da, două persoane. Două persoane, entități, bineînțeles, prin ele, am descris ca șeful muntelui Atos. Mhm. Are un nume? Um, Mi-a dat Ali Akbar. Cum? Ali Akbar? Adi Akbar? Ali Akbar. Uh, Mărit este Dumnezeu, ceva de genul. Mhm, mhm. Sunt careva încăperi în interiorul muntelui sau unde se află? Da.
Da, sunt mai multe, sunt și dimensionale, Mhm. dar sunt și în fizic. Este în fizic, făcut din antichitate, um, un fel de peșteri, un sistem de peșteri, dar descoperit și adaptat, pus, sculptat. Și îl văd acolo. Astea din zilele noastre sunt în munte prin biserici, sculptate și proiectate în pământ, în munte, dar și sunt și dimensionale. Să trecem la tablițele de smarald, cele similare cu a lui Hermes. A fost Hermes aici? Da, da, a fost unul dintre conducătorii muntelui. S-a plimbat, îl văd că s-a S-au plimbat, plimbat. da, s-a plimbat și prin India, s-a plimbat prin Egipt, s-a plimbat pe aici prin muntele Olimp Cristina, și sunt, spune. care este legătura mea cu Hermes la 3? 1, 2, 3. Ok, văd două. Una că ai fost un urmăritor, un follower al lui Hermes și a doilea te văd ca un alchimist prin 1593 care studia științele oculte. Deci ai fost și preot, un fel de preot, pe timp urmăritor al lui, pe timpul Greciei Antice. Mhm. Am fost și eu aici pe Atos. Nu pe Atos, te văd în Grecia, da. Mhm. Ce conțin aceste tablițe de smarald? Informația al civilizațiilor dispărute, cum erau ei, povestea Mhm. lor, Mhm. dar numai că povestea lor adaptată pe nivelul Nostru de locației conștient. A, și locație. locației, da. Pe cine erau ei considerați ca zei antici și de Atlantida. Și de unde veneau, văd că și de unde veneau sunt niște tablițe cosmice cu trasee din cer a stelelor. De aici văd și sistemul lor, um, Planetar. da, din astra, cumva cum au împărțit ei constelațiile. Sunt mai multe explicații date de entități pe fizice, cumva, pe știință, pe nivelul ăsta de gândire, cumva, de nu pur și simplu interpretate de niște oameni care nu prea se pricepeau și au spus că zeii sunt în cer și au creat constelațiile. Este un sistem astrologic diferit de cel care ni s-a impus. Nu văd în momentul actual că este coincide. Coincide sistemul Coincide, da? Vreau să Andromeda. zic că Am ajuns astăzi la capacitatea necesară intelectuală de a pricepe la câte adevărul. procente am perceput acest sistem? Îmi dă două cifre, îmi dă 35 și 95. Din fizicalitatea noastră, 95, 35 din celălalt punct. Mhm. Metafizic. Da. Dar sunt cumva unite și suprapuse cifrele astea. Cristina, la 3, atinge aceste tablițe
și preiai informația care o conțin. 1, 2, 3. Mi-o Ok. mi-o transmit și mie la 3. 1, 2, 3. Ne prinde bine? Da, e mai amplă. Am, da, e și istoria planetei Mhm, aici. mhm, Am luat-o din tablițe și am proiectat-o în fața noastră. mhm. E energie pură, e energie curată și am luat informația fiecare. Cristina, la 3 depistează dacă este careva informație eronată. 1, 2, 3. Nu este o informație eronată din cauza că nu este dată la public. Este tablița așa cum este tabliile scrise Mhm, de mhm, ei, mhm. a, cu viziunea lor, percepția lor. Este și asta tablița pe un anumit nivel a celor care au scris-o, fiindcă avea un avatar. Este istoria de cum au venit ei pe planeta asta, este de istoria de cum au venit ei, ce au pățit pe planeta lor, drumul lor galactic, uh, harta planetelor până aici. um, și nu este încă dată la public informația tablițelor. Nu a fost scrisă decât, rescrisă de către călugări și nimeni de acolo, în primul rând fiindcă nu-i percepută la adevărata lor valoare. Sunt și ei foarte pe lângă subiecte. O parte din ceea ce scrie pe tablițe nici măcar nu poate să fie decriptată. Dar tablițele de smarald a lui Hermes Da, sunt percepute corect, totalmente, sau? nu. Nu, sunt foarte multe lucruri modificate uh, și în dosie. As, cumva niște puncte cheie să trimită în altă parte, nu spre cunoașterea respectivă, Mhm. cele publicate. Uh, Într-adevăr, na, entitățile pot să manipuleze în energetic o tabliță să fie informată, neapărat o persoană să facă asta în momentul în care o publică sau o entitate prin intermediul care o publică prin intermediul unei persoane. Celelalte văd că da, sunt informate și văd și în India cele care au fost scrise, dar sunt și foarte multe adevăruri și lucruri lăsate să se interpreteze tocmai din cauza că să știi că nu pot să fie înțelese din prima percepute corect, numai dacă este o parte subliminală înțeleaptă cu experiențe. Le putem percepe noi? Da. Da, că Mhm, poți să, gen, partea subliminală, partea conștientă, se uită la tăpliță și vede că e informație, își pune intenția să vadă mhm. și să perceapă. Unde se află tablițele lui Hermes, cele adevărate? Mi pare că sunt pe 7 locuri de pe planetă. Mi pare că aici Muntele Athos, Mesopotamia, nu, Mia, India, Mhm. în America de Sud, Centrală. Sunt mai multe locuri împrăștiate. Pe Au, unde s-a fo- plimbat? Au fost cândva toate împreună, în același loc?
La el, când erau la el, și pe urmă, pe măsură ce La s-au Hermes. plimbat, La da, Hermes, da? da, Cristina, mergem la 3, la acel moment, la Hermes, când le avea pe toate. 1, 2, 3. da. Cum arată Hermes? Ok. Sunt pe o navă, are părul lung, alb. A, și pielea mea arată fie că e albă, fie că are nuanțe albăstrii. Are o roabă lungă, albă, el. Și tablițele erau sub formă de mm, din astea tehnologice, virtuale, date virtuale, un fel de hologramă le văd. Mhm. Tabliții hologram. Cristina, ne permite Hermes să luăm cunoștință cu informația din tablițe? Nu, nu, chiar nu sunteți pregătiți, zice Așa el. ne spune, nu suntem pregătiți? Da, are o lacă de aroganță, așa, se uită cumva de sus. Ne judecă, adică mă judecă. Te judecă. Da, nu sunt vrednică. Nici eu? Te recunoaște ca fiind follower al lui și față de tine nu are aceeași reținere. Îmi permite să fac eu cunoștință? Câtuși, totuși, Da, auzi că câți, tu ți-ai făcut deja de cu tablițele în momentul în care ai fost alchimist și cercetai. o mai pot informația scana o dată aici? Da, Da. La 3 o fac. 1, 2, 3. Îi mulțumim lui Hermes. Și la 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. ok, bine. Cristina, cine sunt acești călugări care trăiesc pe muntele Atos în prezent? Uh, Mi pare că suflete, sufletele, așa considerate de ei, rătăcitoare, oile pierdute, dar adunate, sunt părți subliminale foarte adormite, fragmentate, în căutare de Adevăr? adevăr al lor, cumva, din cauza că sunt fragmentate a întregului Mhm, și recunosc adevărul ca parte din întreg, îl recunosc pe Isus și pe ceilalți ca parte din ei, din cauza că sunt fragmentați. Deși sunt și câteva persoane întregi și trezite spiritual, care mhm, văd adevăr și văd identitățile pentru ceea ce sunt cu adevărat, fiindcă dracii sunt la ei acasă. mhm, mhm. Ce influență aceste persoane care sunt conștiința, conș- conștientizarea mărită? Ce funcție îndeplinesc ei aici? Eu văd o persoană și care e în funcție de un fel de manager uh, printre călugări, preoți, nu, călugări, dar văd și pusnici care stau deoparte, care s-au trezit, văd și persoane care s-au trezit în timpul drumului lor și s-au ales să fie pusnici, dar persoana asta care e manager, tocmai din cauza că vede adevărul, o decis să renunțe, bineînțeles, la religie și să se comporte ca un loc de muncă, o acceptat faptul că entitățile sunt printre noi și o ia ca pe ceva normal, de zi cu zi. Ce îndeletniciri au aceste persoane?
Ce muncă Ok. fac? Cei pusnici sunt, nu se roagă, fiindcă nu încearcă cumva să se trezească prin metodele tradiționale de singurătate și izolare la tot ce este și sunt unele și îndrăcite, ca și cum urmărite de entități și se luptă spiritual în astral cu ele. Um, Asta ca pusnici. Celălalt are rolul de a se ocupa cu bani, de a organiza tranzacții pentru entități pe trabucuri, țigări, vinuri, lucruri de genul. Nu a ales o cale, omul ăla, managerul o cale să influențeze, să trimită adevărul în conștiința colectivă, să ajute la eliminarea planetei, ca să zic așa. Și au văzut strict de-a lui. Ce Și nici producere nu se este pe acest munte? producere Da, monetară, monet. trafic, spălare de bani. Um, să văd și trafic de carne vie, s- foarte diverse. Carne vie, Da. ce anume? Prostituție, persoane cumpărate ca să fie sacrificate, date în dispărute, Copii, da, și nu numai copii, sunt care au preferințe de copii, sunt care au de femei, de mai și bătrâni, diverse. ce substanțe se produc aici? Mai multe. A, Mai multe. Mi-a dat de la vin, care este un vin foarte cu rețetă bună, să zic așa, foarte potent, foarte tare. Și are un efect halucinogen, puțin, ți induce anumite stări, transe. Mai sunt și alte substanțe, cum ar fi mirul, cum ar fi un tip de aghiazmă, cum ar fi lucruri care sunt distribuite în întreaga lume, care sunt programate s- pentru a fi ingerate, pentru a fi fie prin piele, te dai cu el pe piele, absorbite de corp, într-un mod sau altul. Pe lângă, uleiul de măsline. Ok, și văd și în urma sacrificiilor, tot așa ca un fel de mir, substanță distribuită printre ei ca un fel de hrană între entități trimise la capitele bisericești mai mari pentru a rămâne în posesie și cumva să aibă transii în momentul în care sunt în posesie persoanele. Adrenohrom, Da, îmi arată ca ceva ce provoacă un delir prin adrenalină. Se găsește și în vin. aceste substanțe sunt folosite și în slujbele bisericești în lume. Da, da, folosesc mai multe lucruri distribuite produse aici, distribuite în lume.
până și cărbunele informat, tămâia informată, pudrată cu alte lucruri și este dată în timpul slujbei prin alte biserici, care induce transe, induce programe, deschiderea ta ca să fii programat. Uh, da, sunt și picături puse în aghiazmă, sunt și picături puse în miruri, distribuite mai departe cumva. Concentrația este făcută aici în Muntele Atos. Starea de euforie care o are cei care asistă la slujbe sunt provocate de aceste substanțe? Da, mi-apar, da, mai apare aici două exemple de niște preoți care au luat o rasna în timpul slujbelor cu cadelnița. Sunt și filmuleții cu ei. Ei sunt tocmai victimele acestor prafuri și de pe mir care este ars pe cărbune, în mir, cum se cheamă, Mhm. tămâie pe Tămâie. cărbune. Da, și erau și în posesie și au luat o raznă și au început să facă un show în timpul slujbei. Sau induce posesia, atacurile de epileptice. Da. Ce fenomene inexplicabile se întâmplă în mănăstirile atonite? Diverse. Tot ce se zice se și întâmplă. Că s- se povestește de către călugări că dracii sunt la ei acasă, efectiv sunt entitățile slujnice a entităților care se plimbă în voie, sunt creațiile, copiii entităților care umblă pe acolo, uh, n- nave peste tot extraterestri care sunt cu holograma de îngeri, de caruri, de foc. Fenomene inexplicabile, dar totuși explicabile. De levitație, da, fiindcă sunt entitățile implicate, ah, posesii, da, miracole, da, din cauza că tot ei induc boala, tot ei stăpânesc boala și poți să o iei înapoi așa cum o dau. Vrei să dezvolt o anumită. Nu, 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 nu. Nu, în general de ce se spune că Muntele Atos ar fi un loc protejat de Maica Domnului? Și cum influențează această credință monahilor? Le întărește credința și, bineînțeles, îi unește în mental și emoțional, îi înglobează. Se spune că e grădina Maicii Domnului din cauza entităților din, de pe timpul zeilor antici. O văd pe Maica Domnului ca fiind uh, o zeiță de atunci implicată în Ce proiectul nume ăsta. porta? Um, Hader, Hater, Hater. Hater, da, Hater. Hera, o văd apărând ca soție a lui Zeus. Mai multe entități feminine care iau imaginea Maicii Domnului în, în religie. O văd ca Isis în Egipt.
sunt aceleași roluri, dar Ezida? Ezida e o altă entitate, dar tot cu Mhm, același rol. mhm, mhm. Deci nu contează, e ca un titlu, ca și Iahve. Um, Maica Domnului poate să fie de N entități, că ei folosesc holograme și ceea ce poate percepe persoana, sistemul lor de credință. Și a făcut apariția vreodată careva entitate sub imaginea Maicii Domnului în fața călugărilor? Da, da. Da, se joacă, se distrează în felul ăsta, mai ales când sunt descoperiți și nu au vrut să se descopere. Primul, ca și cum au un buton de ascundere rapidă, gen își iau imaginea Maicii Domnului. Sau îi induce pe urmă că de fapt a văzut-o Maica Domnului și îl întoarce. Există ritualuri sau practici spirituale secrete ale călugărilor atoniți care nu sunt dezvăluite publicului. În primul lucru au venit, da, orgiile. Ah, și mai sunt și tehnicile în care stau nemișcați ani, părăsesc oarecum corpul și se duc în astral. Dar le văd ca aparținând pusnicilor sau celor deoparte puși, care chiar vor neapărat să experimenteze lucrul ăsta. Foarte asemănător cu ceea ce e în Tibet, cu practicile când se îngroapă un călugăr. Starea, Starea? starea meditativă de sute de ani, da? Da, dar nu văd ajungându-se la performanțe de genul, văd pur și simplu că uh, de 80 de ani s-a ieșit din corp și s-a plimbat în astral. A reușit să reintre în corp. Nu, era doar o mică legătură astfel încât să alimenteze corpul să rămână în viață, dar pur și simplu se plimba, nu mai putut intra încât să se întoarcă la ceva normal, să meargă. S-a reîntors doar ca să vadă că nu poate să intre și atunci să alegă să plece. În ce stare este corpul? Mumificat, Da, împetrit. am mumificat. Mumificat. Dar poți să zici că e și împetrit, fiindcă are așa un aspect, nu de mumie de pastramă, are o anumită nuanță de petrificare din cauza staticului și s-au schimbat și moleculele din el. Că și-au impus ideea de a fi stană de piatră și atunci s-au răspuns la intenția asta. Care este mm, influența persoanelor cu statut mm, religios înalt de pe muntele Atos cu politicul din lume, cu mm, cultele din lume? Sunt mână în mână. În momentan văd Rusia fiind foarte puternică la conducere acolo. Și
toate acele slujbe care este și susținerea preoților, de fapt, susținerea entităților, modul lor de a fi cu cărțile pe față, gen, da, susținem războiul, susținem ideea, conceptul unei țări. Le văd implicate cu tot ce este și în special înspre China, înspre celelalte sisteme de credință, colaborează. Și din cauza că și în celelalte țări, sisteme de credință au și ei piloni și apoi împreună co-creează pentru planul de a ține Matrix-ul mai departe. Gridul. Sunt zone interzise sau inaccesibile pe muntele Athos pentru cei care execută pelerinaj. Da. Pelerinajul îl văd ca o puncte, un drum stabilit de ei, astfel încât să inducă anumite idei, transi, uh, ceva foarte turistic. Nu au voie să intre decât la suprafață, dar destul încât să formeze o legătură și să dea acorduri. Și reușim. Care este impactul asupra unui pelerin care vizitează acest munte? Energetic este acaparat, îl văd așa cuprins și învăluit de energia muntelui Athos. Își devine una cu muntele, cu energia de pe munte. Și mai departe rămâne tot timpul prins acolo. Indiferent că se întoarce acasă, la muncă, viața lui de zi cu zi și nu se mai întoarce niciodată pe muntele Athos, are așa învăluit spre el o copie pe muntele Athos. Copie energetică, da? Da, Cu care deține permanent legătura, da? da. Participă la slujbe, văd. Copilul ăsta. Și îi se induce. În momentul în care îi să face slujba, toți cei care au vizitat locul, care au fost luați sub umbrela locului, primesc energie în timpul slujbelor, programare de la Atos. Își conștientizează persoanele care au vizitat acest lucru sau sunt conștienți de faptul că vor fi supuse cărorva programări la vizitare? Da, da, O fac dar oare conștient. spun că vor să fie aproape de Dumnezeu, că pălătesc pomelci, ei chiar vor să fie pomeniți, ei chiar vor să fie numele lor să fie trimis în rai de către cei de acolo. Să fie scris numele lor în cartea vieții, tonează, ei chiar fac conștient în sensul că ca oameni conștient, nu conștient spiritual, ci și sunt capabili să perceapă când se roagă cineva din muntele Athos, că aud slujba. Au momente în care ei aud slujba și simt miros de biserică, simt tot felul de conexiuni. Dar na, nu este o conștientizare a ceea ce a percepțiilor, ce înseamnă Acest, cu adevărat. aceste persoane sunt pierdute pentru ei. Pierdute pentru o scurtă perioadă, că în funcție de ce scenariu reîncarnare se reîntregesc sau nu. Sunt unele părți subliminale care rămân fragmentate în uitare pentru o perioadă, după care entitățile sunt nevoite să le unească fragmentele în funcție de ceea ce vor, bineînțeles, de la partea subliminală. Sunt și vezi pe urmă de conștientizare
în care refuză religia. Mm, Nu-i neapărat să rămână pierdut în uitare dacă și dau acorduri uh, pe timpul vieții când s-au dus la Muntele Athos. Pe urmă pot să ajungă la o conștientizare în viața de zi cu zi prin ceilalți, prin întâmplările lor și să anuleze tot. Că puterea este a fiecăruia. Cum funcționează sistemul de autoguvernare al Muntelui Athos? Care este ierarhia? Mm. Pe diferitele grade de posesie. Ei au și implementat foarte bine prin sistemul de religios accepturile. În sensul că cei care sunt mai la conducere sunt total entități și în posesie, după care, pe măsură ce merge în jos, sunt mai puțin corupți. Dar, luând-o invers, în momentul în care se face slujba de preoție, se zice că primești nu știu câți îngeri. Și pe urmă mai faci încă o slujbă și ai nu știu ce alt grad, ca gradele militare. Și ai și mai mulți îngeri și, de fapt, entități, număr de entități și acorduri. Cu cât ești mai mult în posesie. Și apoi slujba lor este de preoție, este chiar un ritual foarte simbolic în care se închid slujbele, luminile în biserică și se face un drum simbolic pregătit de ceilalți, cumva, merge în, ca un prunc în patru labe, sub o haină, și pe urmă, cumva, după niște cortine, el să începe să se schimbe de haine și își înlocuiește. Alea sunt simboluri a ceea ce se întâmplă în energetic. În momentul în care se schimbă haina, tu te schimbi pe tine în energetic, se schimbă brăul, să accepturi. Așa. Și apoi faci și lucrurile astea simbolic, capeți și entități mai multe pe măsură ce ai ranguri de preoție și treci să fie episcop, treci la alte grade. Ești din ce în ce mai posedat sau dacă ești parte subliminală, că sunt care sunt părți subliminale puternice, care s-au dus ele să experimenteze așa ceva de bunăvoie, să vadă, e ca și cum ai trăit printre entități conștient, ca atunci când erau pe pământ, la timpul Atlantidei, entitățile diverse. E mod de experimentare. Asta este ierarhia lor. Ca și la mason, foarte bine, sunt la fel rangurile. Tot prin simboluri, tot. Și aici e numerologia implicată, tot. Unde se află beltemul lui Hristos? Am venit că Iugoslavia. Nu e aici pe Deci, munte, da? sunt niște lucruri care ar fi zis că sunt al lor, al lui Hristos, dar nu văd. A, mai văd prin Italia ceva material, cruci, este și pe Athos. Sunt fragmente, nu sunt lucruri Mhm. totale. Sunt repartizate, da? Da, și schimbă strategic de la an la an sau ani grupuri, sub conducerea fiecărui conducător. Există careva tuneluri subterane care leagă muntele Athos de alte locuri, așa numite sfinte, Dimensionale. dimensionale. Dimensionale, da, da, da. Cu ce Dimensionale, locuri da. sunt Vatican, Vatican? da. Vatican, India, um, în Arabia Saudită, Meca? eh, da,
Da. Și în Egipt, dimensionale sunt mai multe. În punctele strategice ale religiilor, toate capitalele cumva religioase sunt unite. Cu piramidele, Egipt, Ah, nu, e direct, nu, este indirect, cumva o iei de pe drumul, de pe autostradă, pe un alt drum, dar da, se poate ajunge dimensional și la piramide. În Ierusalim e direct și de la Ierusalim spre Cairo. se aud cântece îngerești în pădurile atonite. Da, se aud cântece, se aud zgomote, sunt și ei care vorbesc acolo, cântece percepute de ceilalți, că sunt mai multe lucruri. Fie sunt înregistrări date, fie doar vizate anumite persoane sau aud anumite discuții, în funcție de ceea ce vor. Dar da, răspunsul e da. Lumina neferească, Același lucru, în funcție de ceea ce același vor. lucru. Da. Metode de inducere a lucrurilor, a mesajurilor. Și totuși, care este influența Muntului Atos asupra politicii și bisericii? Păi văd așa. Văd entitățile astea conducătoare a muntelui Athos la masă cu celelalte din celelalte sisteme religioase. Și văd în timpul alegerilor electorale, în timpul războaielor, în timpul schimbărilor, a, toate alineate și cumva ceea ce vor să clădească ca Matrix-ul, cum să facă prin mișcările politice, prin ce conducători, prin ce metode sunt implementate cumva și ceea ce hotărăsc ei, vedem noi că se întâmplă la nivel politic. Bineînțeles, nu sunt ele guvernatoare a totului Matrix, mai sunt și entități care nu mai guvernează pilonii ăștia ai Matrixului, dar mai văd Federația, mai văd alte forțe de draco reptilieni, aviari, de sine stătători implicați uh, în, Federația Galactică? da, da, nu cea de care se zice, cealaltă. Cel. Da, și asta este implicația în politică, ceea ce întâmplă în momentul în care ei se adună și implementează ceva. Trebuie să se vadă în fizic, într-un mod sau altul. Dar toate astea sunt direcționate înspre crearea unui viitor posibil cât mai îndoctrinat. Fiindcă sunt lucruri care se întâmplă și ei nu pot să le gestioneze, planeta devine în ce în ce mai conștientă și ei știu că în scurt timp nu o să mai fie scurt timp pentru ei, nu o să mai fie pe timeline-ul ăsta pe planetă și trebuie să își facă fie bagajele, fie planuri pe cât se poate să ducă mai departe. Schimbarea frecvențională în care se află acum Pământul, ce impact are asupra sistemului, întregului sistem religios și deoseb către muntele Atos? Îl distruge și fragmentează. Din cauza că e valul ăsta,
a Universului de expansiune și cum se trimit undele și ajung la noi și sunt percepute de trezire, ne ridică nivelul de conștiință nu numai a nostru, a planetei, și atunci în multivers se creează alte ripuri. A, și pe ei îi cam scoate din context. Ei sunt la capătul firului, cumva. Nu mai pot să facă față, nu mai pot să țină Matrix-ul împreună. Și lumea se trezește din ce în ce mai mult, dar o variantă pe care ei o abordează acum, o încearcă să implementeze un alt Matrix prin Neuralink și prin un sistem virtual, inteligență artificială și alte lucruri care se întâmplă în lucrul ăsta și în timpul ăsta și ei vor să folosească un lucru care poate fi pozitiv, dar să ne înglobească, să ne înrobească. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. La 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Ne ridicăm frecvențele până la maximul posibil pentru noi și ne mărim energeticul până la maxim. 1, 2, 3. Cristina, observă la 3 ce impact va avea vizualizarea acestei sesiuni. 1, 2, 3. Acum mi arată vizualizarea acestei sesiuni ca o privire de ansamblu a tuturor lucrurilor pe care le fac ei. Percep că lucrurile astea se cunosc, sunt în conștiința fiecăruia, deja sunt percepute de toți oamenii, toate părțile subliminale, uh, și nu e nu văd ca ei să facă ceva, nu că nu le convine, fiindcă deja este o informație um, percepută. Mhm. Cristina, la 3 formăm o sferă energetică din vibrațiile absolutului. 1, 2, 3. Transmitem, informăm această sferă cu informația din această sesiune. Și la 3 expediem această sferă informată către toți cei care sunt capabili de a conștientiza, de a face cunoștință cu această informație. 1, 2, 3. Cristina, rupem toate legăturile, conexiunile de la toți, de la toate energiile și entitățile cu care am contactat. Ne curățim de toate rezidurile energetice străine din această sesiune, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot, ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maximă posibilă și la 3 te întorci aici și acum de unde se aude glasul meu. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial, te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică, te simți fericită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Mai Cristina, durează o secundă, două. da, da, da. Vreau să te salut. Vreau să-ți spun că am primit
un șoc informațional și pozitiv și negativ. Vreau să-ți spun că sunt foarte, da, sunt Multe, nu? Sunt sunt foarte, foarte, multe, foarte sunt foarte multe. multe. Este un divertisment uh, informațional. Da, îți mulțumesc foarte mult Și ați pentru mulțumesc. cele dezvăluite, pentru cele care le-ai putut vizualiza, le-ai putut scana și le-ai putut aduce tuturor. Sper că această informație să fie foarte utilă și pentru cei care ne privesc sesiunea și le mulțumim Să le fie mult cu că folos. ne, ne privesc sesiunile, ne stăruim pentru ei. Uh, Mai pronunț o dată cu fraza într-un ceas bun, o sesiune remarcabilă, vreau să spun. Mulțumesc mult pentru ea. Și eu îți La mulțumesc. Și revedere vă tuturor, numai mulțumesc. bine, pa, vă așteptăm.